Iubirea nu te ajută cu nimic în viață, pentru că iubirea e însăși viața. Nu e un lucru pe care îl folosim doar atunci când suntem în dificultate. Ea face parte din ființa noastră, stă la baza existenței. Inconștient oferim sentimente și primim la rândul nostru sentimente. Iubim și suntem iubiți la rândul nostru. Involuntar suntem învăluiți de pasiuni împărtășite și neîmpărtășite, de pasiuni interzise și de pasiuni care își găsesc forța să existe, în ciuda tuturor. Iubirea nu caută să se definească, nu se caută, nu se cere, pur și simplu se simte, se trăiește, te bucuri de ea în fiecare moment. E mereu acolo, în interiorul tău, chiar și în momentele în care tinzi să crezi că ea nu mai există. Iubirea se definește prin dragoste. Pare a fi sentimentul suprem ce te duce spre infinit. Înseamnă să trăiești viața după ticăitul ceasului și îți bate în piept și te ține în viață. Când iubești, nu te gândești dacă ceea ce faci este bine sau rău. Pur și simplu îți lași sentimentele să te conducă într-o lume a ta, în care doar împreună cu persoana dorită poți supraviețui.